care ne-a purtat de grijă în fiecare zi și care ne-a învăiat, ne-a învățat și a intervenit în viețile noastre ori de câte ori am avut nevoie. Binecuvântat și lăudat să fie numele Domnului. Acum, la această slujbă de binecuvântare a copiilor, a fost citit acest pasaj din Marcu 10 cu 13, unde ne este relatat de evanghelistul Marcu și ne spune că i-au adus niște copilași la Domnul Iisus. Însă ucenicii credeau că poate nu e atât de important. Credeau că poate timpul în care îi aduceau copilașii nu era chiar cel mai potrivit. Și au certat pe cei ce îi aduceau. Cred că cei care au adus copiii la Domnul Iisus erau tocmai părinților. Și este bine că i-au adus la Domnul Iisus, pentru că îmi dau seama că părinții acestor copilași au știut despre Domnul Iisus și mai mult ca atât au crezut în Domnul Iisus. Au văzut lucrările pe care le-a făcut Domnul Iisus. Au văzut că peste cine și-a pus Domnul mâna, ori a primit vindecare, ori i-a atins ochii și a primit vedere, ori și-a pus mâinile peste cei care erau morți și au înviat, ori au strigat înspre Lazar. Este relatat în Ioan 11. Lazar, ieși afară! N-a trebuit să-l atingă Domnul Iisus. N-a trebuit să facă nu știu ce ritual acolo, să nu cu tăle. Nu! A strigat, Lazar, vină afară! Și Lazar a ieșit afară cu mâinile, cu picioarele legate. Pentru că Iisus Hristos avea putere pe pământ să ierte, să elibereze, să dea viață, să învieze din morți. Binecuvântat să fie numele Domnului. Și noi în această zi, nu numai că facem bine, că aducem copiii la Domnul Iisus, ci avem datoria să-i ducem înaintea Domnului Iisus. Domnul Iisus a plecat și El spune în Ioan, în Evanghelia după Ioan, vă voi trimite pe Mântuitorul care va fi cu voi și în voi. Va fi până la sfârșitul veacului. El vă va învăța, El vă va aduce aminte, El vă va da putere. Și Domnul Iisus îi dă învățătura apostolului Pavel. Că Pavel era apostolul neamurilor. Și îi spune, și amintește el și în Efeseni 4:11 că El, Dumnezeu, a așezat în biserică slujitorii Lui, care trebuie să facă tocmai lucrarea pe care le-a lăsat-o Domnul Iisus să o facă. Și Apostolul Pavel ne aduce aminte de atâtea ori. Și ne spune despre lucrul acesta, încât nu oricine poate face această lucrare. Nu înseamnă că acasă nu ne putem binecuvânta copiii. Nu înseamnă că acasă, în fiecare zi, avem datoria să le vorbim cuvintele credinței. Nu să le spunem că sunt proști. Nu să le spunem că sunt împiedicați. Sau alte cuvinte. Acestea sunt cuvintele vrăjmașilor diavolului. În noi, Dumnezeu a lăsat credință și cuvintele credinței și suntem datori să le rostim. Binecuvântat să fie Domnul. Mai mult ca atât, în Psalmul 127, versetul 3, vine psalmistul și spune, copiii nu sunt ai voștri. Nu sunt ai tăi. Nu ai fost atât de înțelepți să ai copii binecuvântați, sănătoși, frumoși, înțelepți. Este o moștenire dată de Domnul. Rodul pântecului este o răsplată dată de El. Ca săgețile în mâna unui războinic, așa să fie făcuți la tinerețe. Ferice, spune, de omul care și umple torba de săgeți cu ei. Căci atunci când vor vorbi cu vrăjmașilor la poartă, nu vor rămâne de rușine. Vor avea cu ce să iasă înaintea lui Dumnezeu. Deci dacă tu nu ai poate inima curată, dacă tu ai anumite piedici, dacă tu ai anumite restanțe la capitolul trăirii unei vieți curată cu Domnul Iisus, s-ar putea, și nu că s-ar putea, Domnul va asculta copiii
acea inimă curată. Dar se poate și invers, ca și tată, ca și mamă, ca și părinte, să fii înaintea lui Dumnezeu și să spui, Doamne, copilul mi bolnav, are anumită eficiență în viață, nu este perfect într-un anumit mădular al vieții lui și e nevoie de intervenția ta. S-ar putea să vii înaintea Domnului să mijlocești, să te rogi și Domnul să nu te asculte, să te întrebe, oare de ce? Pentru că noi suntem chemați întâi și întâi să ne facem noi datoria față de Dumnezeu. Să nu rămânem restanți față de El. Să nu avem nimic care să ne împiedice, să ne asculte. Atunci când păzim cuvântul lui Dumnezeu, avem îndrăzneală la Dumnezeu și orice vom cere ne va da, căci Dumnezeu nostru e viu și adevărat. Lăudat să fie numele Domnului! De aceea și atunci când venim și aduce copii la binecuvântare, trebuie să venim cu credință, să ne apropiem de El cu deplină încredere. Că Cel care binecuvintează, Cel care dă propășire, binecuvântare, fericire în viață este Dumnezeu. Acestea sunt doar condițiile și parametrii Scripturii. Spune chiar despre copii însăși, după ce cresc, le spune în Efeseni, capitolul 6, versetul 1, copii, ascultați în Domnul de părinții voștri, că este bine, că este drept. Este poruncă însoțită de o făgăduință, ca să fii fericit, să trăiești multe zile pe pământ. Apoi le spune versetul 4 și părinților, părinților, nu întărâtați la mânie pe copiii voștri, ci creșteți întâi în mustrare și apoi în învățătura Domnului, lăudați să fie numele Domnului. Și mai este un lucru, spunea psalmistul, Psalmul 37, versetul 25. Am fost tânăr, am și îmbătrânit, dar n-am văzut pe cel neplenit, părăsit, pe urmașii lui, nici pe urmașii lui, ce și îi spâia. De ce? Pentru că El este milozice, El dă cu împrumut și urmașii lui, adică copiii lui, sunt binecuvântați. Deci binecuvântarea copiilor în familie, de când se nasc până la sfârșit, este condiționată și de trăirea părinților în voia și în ascultare de Dumnezeu. Și de trăirea copiilor în voia și în ascultare de Dumnezeu și de părinți. Doamne, ajută-ne în lucrul acesta. Amin? Apoi, spune Proverbele 16, versetul 20, cine cugetă la cuvântul Domnului, găsește fericirea. Nu-i de ajuns să găsești fericirea. Să știi ușa pe care trebuie să intri, dar tu nu pui mâna pe clanță. Tu nu intri să deschizi. Cine cugetă la cuvântul Domnului găsește fericirea. Și tot în acel verset, ultima parte, spune, cine se încrede în Domnul este fericit. Ce bine să ne încredem în Domnul. Ce bine să ne punem încrederea în El. Ce bine să alergăm la Domnul, să-i spunem Lui totul. Filipeni 4:6 spune, aruncați asupra Lui toate îngrijorările voastre. Veniți cu ele înaintea Domnului și El va purta de grijă. Asta înseamnă să ne credem. Să ne credem pe deplin în Dumnezeul nostru și să alungăm îndoiala. Că îndoiala este un păcat pe care vrăjmașul l-a semănat din grădină. El a spus, da, o scris Domnul Scriptură, o spus Domnul, da, Domnul porunci. Dar, zice, oare chiar așa au fi? Și n-auzim astăzi la mulți creștini, indiferent de religia lor, spune, da, nu o fi chiar așa. Oare tu crezi că numai el o să fie, numai ea o să fie mântuit? Și asta e Evanghelia diavolului, Evanghelia vrăjmașului care o vestește astăzi. Și vine la copii și spune, da, nu ți-o dat Domnul înțelepciune? Da, nu ți-o dat Domnul pricepere? Acum trăiești ca pe vremea tot părinților și a generației trecute, care ăia nu știu, nu au avut televizorul, s-au uitat, nu știu altceva. Și asta iară Evanghelia diavolului. Și Domnul ne cheamă, cine are frică de El și se încrede în Domnul este binecuvântat și este năpădit de binecuvântări în fiecare zi. Și binecuvântare nu înseamnă bani neapărat, ci înseamnă să te simți în brațul Domnului, să te simți protejat, păzit de El în orice vreme, orice ar veni.
Spunea psalmistul, spunea și în cartea lui Isaia, eu pentru tine dau popoare, spune pentru Israel. Dau neamuri, împărați, zice. Dacă încrede-te în mine, tu fă voia mea. Asta înseamnă să fii binecuvântat să fie numele Domnului. Domnul Iisus intervine și spune că a văzut Iisus lucrul acesta, s-a mâniat și le-a zis. S-a supărat pe ucenici și le spune, lăsați copilașii să vină la mine și nu-i opriți. Astăzi familiile opresc copiii și pun îndoială acolo la oprirea lor. Dacă o să moară soția când naște, dacă soțul nu mai are serviciu și mai putem plăti nici morgiciul, dacă rămânem cu îndatoriri, dacă nu știu ce, vine copilul și nu o să vină sănătos. Asta toată Evanghelia vrăjmașului care a pătruns în inimile unor oameni care spun că sunt creștini și nu acceptă voia lui Dumnezeu cu privire la familie, la viața lor, ci acceptă mai degrabă Evanghelia și învățătura vrăjmașului. Noi suntem chemați să credem pe Dumnezeu pe cuvânt. Că spunea Evrei 11, de la 6, spune cine se apropie de El, trebuie să creadă că El este și răsplătește pe cei care îl cheamă. Îl chemăm pe Domnul, dar trebuie să-L chemăm din toată inima și nu oricum. Poate că Domnul ne-a făgăduit multe lucruri frumoase și te întreb, dar nu mi le-a împlinit Domnul. Evrei 10:36 spune că avem nevoie de răbdare. Dar după ce am împlinit voia lui Dumnezeu, ce să se întâmple? Ca după ce am împlinit voia lui Dumnezeu să putem căpăta ce ne-a fost făgăduit. Deci întâi și întâi Domnul ne îndeamnă și ne cheamă pe noi să ne facem partea și datoria de copii al lui Dumnezeu. După ce am împlinit voia lui Dumnezeu, avem nevoie totuși de răbdare și după aceea ca să putem primi ceea ce ne-a fost făgăduit. Deci nu oricum Dumnezeu își împlinește făgăduințele și planurile Lui cu privire la viața noastră. El ne cheamă întâi să facem voia Lui și voia Lui este sfințirea, apropierea de Domnul, trăirea în adevăr. Doamne, ajută-ne la lucrul acesta. Și Domnul spune mai departe că împărăția lui Dumnezeu este a celor ca ei. Cum sunt copiii? Cum sunt copiii? Domnul spune, adevărat, adevărat vă spun, că oricine nu va primi împărăția lui Dumnezeu ca un copilaș, cu niciun chip nu va intra în ea. A cui împărăția? A celor ca ei. Spune și în Luca 18, în versetul 16, spune Domnul, lăsați copilașii să vină la mine și nu opriți, căci împărăția lui Dumnezeu este a unora ca ei. Nu este a tuturora, doar a unora ca ei. Interesant. Păi vine Domnul și vorbește, Domnul Iisus vorbește ucenicilor în Matei 18 și le spune, după ce îi pun întrebarea, Doamne, păi, cine e mai mare în împărăție? Că pentru asta ne luptăm. Pentru asta se luptau ucenicii. Că nu pricepeau, nu înțelegeau. Cine e mai mare în împărăție? Oare Ioan? Oare Petru? Oare fiul lui Zebedei? Oare sunt aceia care ies în evidență și caută locurile din tâi? Sau sunt, au mai multă rufnă, au mai mult har deosebit căpătat de la Domnul? Și Domnul zice, nu, niciunul dintre ei. Dar care dintre ei la alții? Și Domnul le spune, adevărat vă spun, versetul 2, dacă nu vă veți întoarce la Dumnezeu și dacă nu vă veți face ca niște copilași, cu niciun chip, nu veți intra în împărăția cerurilor. Cum să te faci ca un copilaș? Ați văzut copilași, nu copii, copilași care să țină ură, să se certe între ei și apoi să meargă să părască la celălalt, sau să nu se certe, să aibă anumită simțământ față de celălalt, să-i spună celuilalt să vorbească, sau să defaime pe colegul care se joacă, sau să-l bașocorească. Copilași vorbim. Copilașii care sunt în casele părinților noștri, până să vrășmașul să semene răutate în inima lor. I-ați văzut să țină ură, să nu se împace, să nu fie gata de iertare, gata de ascultare. Domnul ne îndeamnă să învățăm de la ei.
Domnul ne spune că la răutate să fim ca și copilași, ușor de înduplecat, să ne lăsăm prelucrați de El, să primim cuvântul cu blândețe sădit în inimile noastre, care ne poate mântui sufletele. Asta înseamnă să învățăm de la copilași. Să nu ne credem, așa cum spuneau ucenicii, Doamne, după ce se și certaseră de multe ori, pe ideea aceasta, cine are să fie cel mai mare,